Salutare, prieteni! Azi vă voi prezenta cum putem remedia problema luminilor din bord la ceasurile de Mercedes-Benz W123. Problema principală pornește de la acest buton de diminuare a luminilor în bord. Deci se diminuează intensitatea luminii atât în bord cât și în luminile de la gură de ventilație. Problema principală se află aici în spate, în acest mic dispozitiv, ceea ce noi putem verifica cu aparatul de măsură, să vedem continuitatea, deci se aude sunetul de pe aparatul de măsură. Acum vom verifica și pe dispozitivul pentru diminuare a luminii. Da? Vedeți, deci nu avem niciun sunet. Rezolvarea acestei probleme este în două moduri. Primul mod, vom face un mic bypass, ceea ce înseamnă cu un fir sau, un fir lițat, cum este acesta, se vede. Vom efectua două lipituri ca un fel de punte de pe această lamelă pe această lamelă, în felul ăsta, da? Deci cam așa ceva, și atunci luminile vor porni automat, dar vor fi fără diminuare, adică nu vom putea regla intensitatea luminii ceasurilor în bord și a butoanelor pentru ventilație. Ce facem pentru a repara? Cu o șubeniță de lipstea demontăm această piesă. Da? Deci, cam așa arată dispozitivul despre care vorbim. Iar noi când învârtim de acest buton, intensitatea luminii scade sau crește. Vom pune la o parte ceasurile de bord pentru a putea lucra. Acum, acest dispozitiv va trebui să-l desfacem. Acesta eu l-am mai desfăcut. Avem nevoie de un patent. Iată patentul. După cum se vede arcul, puteți vedea, arcul este ieșit de pe canalul lui și de aceea diminuarea acestui arc nu mai merge. Depărtăm puțin urechile. Da? Cu grijă scoatem afară. Aici mai sunt niște arcuri mici pe care noi ulterior le vom pune la loc. Da. Deci, după cum o puteți observa, principala problemă se află aici. Acest arc, care de obicei este oxidat. Acesta a mai fost puțin curățat. Ce este indicat ca acum noi să facem este să dăm cu puțin spray de contacte pentru a curăța arcul oxidat. Iată spray-ul de contacte despre care vorbeam. Este un spray pe care îl găsim la magazinul de piese auto. Vom spraya această zonă unde se află arcul, dar în principiu zona în care este prins în lamela de pe spate. Da? Și putem să dăm și pe partea cealaltă care face contactul cu cealaltă lamelă, care este asta. Da? Iar acum, dacă totul este în regulă, putem să montăm din nou acest dispozitiv de diminuare. Deci montarea sunt aceste două arcuri mici care au niște găuri în care se introduc, apoi partea aceasta, lamela, care vine pusă
în felul acesta. Așa. Și apoi partea de sus, care de fapt și fixează dispozitivul aici. Da? Deci cam așa ceva. Și acum vom strânge cu patentul cele două urechi. Fiecare le fixează cât de bine poate. Da? Deci s-au fixat. Teoretic trebuie să verificați acum dacă avem sau nu continuitate cu aparatul de măsură. După cum vă spuneam, am asamblat din nou acest dispozitiv de diminuare a luminii. Acum se vede și funcționează altfel butonul, mult mai ușor și mai frumos. Vom verifica dacă este și funcțional acest diminuator. Deci vom pune din nou aparatul de măsură pe cele două lamele din spate, da? Și vom verifica. Da? Deci se aude, acum nu se vede că aparatul de măsură e ceva mai încolo și nu pot să focusez și pe el, dar se aude că acest dispozitiv funcționează. Dacă vă jucați cu el și între timp și măsurați, veți vedea cum valorile scad și urcă pe aparatul de măsură. Acum tot ce avem de făcut este să-l montăm înapoi pe ceas. Da? Iată din nou ceasul. Acum un pic aici să aveți grijă să potriviți partea din față de unde se reglează. Da? Și cu partea de sus a dispozitivului de diminuare. Cam asta a fost, a intrat la locul lui. Și îl înfiletăm apoi acest șurub care a fost prins. Cam asta a fost. Acum când veți monta ceasul pe mașină, cu siguranță lumina în bord va funcționa și tot mai mult și diminuarea becurilor. Asta a fost, prieteni, vă mulțumesc și ne auzim data viitoare.